Ia vezi, tati. Alea sunt ale lui, scrie numele lui pe ele. Unde sunt ale mele? Uite, i-a dus și lui Maria 1 și lui Alex 1. Ăsta le lași când vine pe la noi. După Cișa ți-a adus moșul și ție. Uite aia mare, ia cutia mare, ce faci? Moșul ți-a adus și ție la ei, sub brăduț. Da. Poți să desfac asta? Da, mami, e rupă. Tati, scrie numele meu pe ăsta. Da. Poți să desfac acum. Ce e? Ce e acolo? Desfără să văd ce e. Wow! Ce e? Asta. Super! Frâtă. Pușca! Mai iau una? Ia să vedem, pe mai cercetez Iar acolo. a făcut moșul la mizerie. Unde a făcut mize? Aoleu, fii atent că a venit prin zăpadă. Și, Mai scrie numele meu? și cred că și cookie s-a mâncat. Da. Ia! Fac o pernă. Pernă? Ce, ai scris de pernă? Uite! Wow, ce e acolo? O geacă! O geacă? Da, să desfac, mami, hai. Ia mai vezi, ce mai e pe acolo? Asta e a mea. Despre papa. Numele meu? Asta cred că scrie... Dezvoltă totul. Nicolas! Parcă poate scrie Nicolas. Poarcă?